Nereye pessoas? Ai, Pitbull! Derbi! Vem, Gura! Daj, Siako! Daj! Aka skimbo! Attı! Hey!
Dragilor, am decis și așa în ultimul moment, la ora 8, să dau o fugă până acasă în Oradea. Sper să nu mă prindă ploaia pe drum. N-am mai făcut nimic special, în afară de episoadele alea care le-ați văzut deja. 6, 7, 8, 9, dracu știe câte am mai făcut până la episodul ăsta. Goodbye, my lover. Goodbye, my Hai de capul meu, ce căldură infernală! Prietenul nostru Ovidiu Copil, zis și Alpine Star Boy. Two hours later.